Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din Obi Siren Head. În acest episod eu am scris Obi Siren Head. Checkpoint-urile sunt imense, îi se spune Obli la ăsta. Primul level este foarte ușor, dar nu checkpoint-ul ăsta. Sau astea sunt foarte ușoare. Vedeți și voi. Și în acest episod vreau să termin. M-a blocat și în acest episod obiul ăsta nu este mult de tot și vreau să-l terminăm în vreo 10-20. Dar stai că nu m-a luat de la început, ce naiba? Deci dacă mă de la început, nu știu ce e jocul. N-am luat eu checkpoint-ul? Nu le-am luat. Stai că... dar stai, tu nu începi de la checkpoint. Odată ai murit, te dă de la început. Nu vine să crezi ce porcărie, deci... Nu e. Deci dacă ajungi la 102, te de la capăt, dacă mor. Nu știu de ce e asta aici. Așa. Și noi o să ne trebuiască. Până nu mă dă de iară de la Bă, stai, că asta e o aiureală de joc. Știi ce vreau eu să scriem? Stai că eu sunt singur, că ăștia știu deja. Știi ce vreau să scriem? Vreau să scriem care este butonul. Să vedem ce jocuri. M-am uitat eu la un YouTube și am scris... Vrei să știi care este butonul? Sau... Este butonul. Primul. Care este butonul? N și U. Eu deja am scris. Bun, vreau să găsim aici joculețul sau ce. Bun, vreau să ne jucăm tot felul de jocuri. Bun. Aici avem butonoșe. Haide, vreau să mă joc asta cu butonul roșu, micuț, pe pământ. Este doar un player pe acest joc. Eu joc doar cu... Bun, am o sabie ca să mor. Am două sabii. Ce? Este aproape la fel ca lui pisica. Wow, de ce n-ai apar explozii nocivanilor? Uai, ce explozii apar nocivani! Ce explozii apar! Stai să-mi pus pe pământ, ce naiba! Vreau să mor, sau nu
celălalt buton să-l apăs. Vreau butonul roșu să-l apăs. Ai găsit? Ce butonul? Da, eu sunt la nivel 3. Se numește TH buton. Nu știu, asta a fost. Hai greu să nu încalci pe încărcător. Nu, sunt doar 4. Deci acest joc nu este bun, sunt doar singur. Trebuie să găsești TH buton. Dacă vrei te aștept la nivelul ăsta. Păi uite-te și pe sub chestii. Nu așa, nu ai găsit. L-ai găsit jos sau sus? Jos. Cam jos. Până aici jos. Asta e. TH buton. Asta e. Da. Am intrat în patron. Patroane? Așteaptă. Nu știu dacă suntem pe același cont. Eu sunt cu tine? Da. Așteaptă-mă. Nu știu. Nu-l găsit. Așteaptă. Păi, până atunci. Haide, patron. Of, ce rău ești. Uite-l aici. L-a apăsat patronul. Level 1 completat. Am completat level 1. Așteaptă-mă! Dar să level 2. Păi mă întreb unde este butonul. Noi nu știm. Trebuie să apăsăm butonul, dar nu știm clar unde este. Este pe cutia a treia. Da. Sar pe cutiile astea două, dar mai întâi trebuie să... Oh my god, uite-mă. Uite-l. Acum nici s-a deschis ușa. Până nu se închide. Păi asta să las aici. Dar nu, că durează foarte mult să se închidă. Păi și deja s-a închis. Uite butonul. Butonul. De-aia sunt la level 2. Ești la level 3. Uite-l pe patron. Păi stai că patronul am rămas acolo cu 2 leveluri în urmă. Căutăm. Am găsit butonul. Patrone, hai patrone. Uite. Hai patronul. Hai bravo. Hai. Ok, de ce trebuie să... Deci acolo căutăm butonul. O să căutăm peste totul. Oare jos, zone? Ca să găsim butonul? Nu, am găsit patronul. Uite aici butonul. Ia mă aștept? Da, te aștept la nivelul ăsta. Bun, că eu... La nivel 2 te aștept. Spune-mi unde ai găsit tu butonul. Am uitat. Nici nu știu la ce level e. Uite-l. Da, aici. Hai patronul, ai apăsat butonul. Level 1 complet. Păi imediat mă ajungi. Dai pe buton și o să ai de găsit aici. Butonul nu știu unde este, că l-a găsit patronul. Uite-l. Oh my god. Unde ești? Păi eu te aștept aici. Patron. Patronul. Uite-l. Ce? Știu. Oh my god, dar noi nu mai găsim butonul. Vrei să ne ajut? Păi da, uite-l. Hai că nu poate fi mai așa de greu. Așteaptă-mă, că încă un level și ajung la voi.
pe bune. Da. Unde? Oare este după semn? Nu, asta să te ajut să cauți. Ar fi după un copac? Nu știu, patronul a găsit butonul, nu știu. Parcă au căutat pe aici și a dat de un buton. Nu știu pe unde a găsit patronul. Că poate fi pe la cutiile astea. Dar nu suntem la last level. Ai două băgătuțe? Da. Nu, dar nu suntem la levelul la fel. Ai săgeat. Patronul unde-i? A ieșit? Nu știu. Da, a ieșit patronul. Păi așteaptă-mă. Dar unde e butonul? Eu cred că o fi pe sus, pe la butoane sau după butoane. Nu știu, dar patronul ideea că a găsit butonul. Nu știu, poate... Dar patronul cred că s-a dus de joc. Poate l-au fi pus undeva în copaș, nu? Ia stai, dacă e după banca aia. Dacă o fi după bancă. Da, uite aici era. Oh, Stai că nu l-am apăsat. ah. Da. Alex! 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 Și eu, fiu, hai. Ce naiba, dar nu mai găsesc. Meniu? Nu. Putem fi după a doua bancă. Ce că m-am uitat și după prima bancă și după a doua bancă. L-am găsit! Hai, trage-l. Gata. Level 2 completed. Hai. Că nu se închide. Hai, let's go. Bun. Unde ești? A, uite-l. Apasă. Oh my god. Pe bune? L-am găsit! Unde? Uite-le aici! Mhm. Vezi? Ia, caută după chestii. Văd că după chestii le ascund. Sau după copii. Oh my god! Gata, m-am închis aici. Scuze. A, uite-l, era fix la copac. Ok. Let's go. Ce bine ne mișcăm. Gata! Nu. Gata, l-am găsit. Uite-l, mă, aici. Trage-l. Hai. Eu mor aici. Nu m-am închis. Poate și sus. Poate, uite, pe cupele astea am sau, uite, aici. Microfon. Dar am găsit sub o cutie butonul ăla. Dar l-am găsit pe la rota căruței. Că poate fi sub. Vezi? Hai că, uite, cred că tu poate fi șurile astea. Nu, după asta am căutat, nu nimic. Mamma mia, cât de greu e. Mamma mia, de unde l-au pus? Am văzut? Da, l-am văzut. Uite-l aici! Wow! Uite-l, mă, naiba. Uite, gata. Ai de capul meu! O să avem de căutat. Nu știu, caută pe aici. Eu caut în vârfuri, că poate în vârfuri este ascult. Dar uneori ne dă levelul simple, uneori în grele. L-am găsit! Uite-l! Vino aici, după mine. Hai. Level 3 completat. Hai. Dar câte leveluri sunt? Iar aici. Păi de fiecare dată când completăm.
Bă, nu-mi vine să cred. Acum o să fie greu. What? Uite-l, uite-l. Era fix aici. Da, uite, Alex, uite. A, păi stai să căutăm după verde. Uite, l-au pus verde. Căutăm verde. Hai, cred că o să dau după. Mă urc aici? Nu. Ce naiba, trebuie să fie... A, uite-l, uite-l, ăla aici. Unde? Dar nu l-ai apăsat. Bă, da. Uite-l. E, a fost într-o cutie. Ia, cred că o fi în vârf, că l-au pus așa pod. Nu. Nu căutam în vârf, că acolo. Uite-l! Unde? Era aici. Oh my god. Hai, repede, până nu se închide! Ce naiba, eu am intrat. A, uite, caută la cutiile astea verzi, că aici dai. Eu dau de fiecare, căutam după cutiile verzi, bum, tot de butonul verde am dat. Ia stai, dacă mă cață în vârf. Nu? Oh, uite-l, era fix aici l-au pus. Fix în copac l-au pus. Repede până nu se închide. Fiu. Bun. Hai să căutăm după chestiile verzi. Și sus, și jos. Ia uite-l. Ia-te la tu. Repede! Level 4 completed! Wow! Ui, aici cred că va fi foarte greu. Hai, apasă. Ce naiba? Ce scrie acolo? Oh my god. Gata, l-am apăsat. Oh, bun, suntem în corabia piraților. Acum o să ne fie greu. Tu nu este... O să ne fie greu. Ai grijă, poate să fie undeva pe pereți. Nu știu, caută după chestii. Cred că după cufărul ăsta. Caută după celălalt cufăr. Sau... Ce, două cuferi? Păi parcă am văzut eu. A, uite-l, caută... A, uite-l, uite-l. Am trecut fix pe lângă el și l-am văzut. Oh my god. Oh my god, ce e aici? Și naiba, dar suntem într-un blestem ceva. Ia, caută după stâlpii ăștia. Nu, dacă... A, uite, suntem pe corabia piraților. Uite, vezi? Suntem la pirați. Suntem în beciul piraților. La corabie. Trebuie să ieșim. Problema noastră e doar să rezolvăm. Caută chiar după toate chestiile pe care le poți găsi. Dar mama mia, unde l-au pus? Pirații, unde s-a spus butonul? Uite-mă, naiba, unde mă cață. Dacă nu îl găsesc aici, naiba. Păi hai să căutăm și după stâlpi, că n-am uitat să caut. A, da, hai să ne urcăm în vârful chestiilor. Uite, dacă te urci în vârf, poți să sari. Cred că l-am văzut. Nu. Mamma mia, unde l-au pus? Pirați. Îți dai seama să încercăm să putem... A, da, uite-te printre cutii. Uite-te pe aici, printre cutii, că poate poți dai. Unde vezi cutii din astea? Uite-te printre ele, că acolo nu ne-am uitat. Am uitat să ne uităm. Știu, de m-am uitat în ele. Mama mia, unde l-au pus? Oh my god, l-am văzut. Oare l-am văzut? Pută, n-avem noroc. A, uite, era fix după cufărul ăsta l-am. Cum? Trebuie până nu se închide. Ah! Este după un cufăr. Este nu. Încearcă după celălalt. După un cufăr de acolo, de acolo, de undeva. Da, de un cufăr. Dar nu. Ah!
Ia dă-mi. Tu joacă la mine puțin. Nu, cred că e după cufărul ăsta. Nu, în cealaltă parte. Da, uite. Hai, te aștept. Bun, s-a deschis ușa. Unde ești? Aici. Hai, te așteptăm. Oh my god! Uite ceva! Cred că îi vadăm din corabia asta. Da. Am văzut. Nu. Ia, caută după cufere. După cufărul ăsta nu. Aici este aceea zonă, doar că nu o să mă vadă. Are butonul fie un for. L-am găsit! E în cutia asta! Bun, hai, deschide. E, de fapt, e pe cutie. Haide, tu unde ești? Eu sunt fix în spatele tău. Mama mia, de cât de mult e de mers. Când ajungem și noi la un alt level? Da. Deci pe... Oh, bun, poate să faci să fie aici, pe undeva. Știu, dar butonul atunci era pe cutie, dar uneori ne-a dat, acum cred că ne dea sim. L-am găsit! Uite unde era. Uite, aici. Uite care ușă se deschide. L-ai apăsat? Da, acum. Uite, asta s-a deschis. Cred că urmează finish. Nu știu, eu cred că o să urmeze din aia. Cred că o să ne dea levelul. Completări. Dar nu știu, uite după chestii și... Nu, cred că ne-a dat acum așa greu. Nu știu, dar caută după chestii, că unele chestii ți se par deosebite și după... Oh, uite, era fix după cufărul ăsta. Ia, vreau să-l fac. Era fix aici, hai. Level, uite, completetul, level 5. Apăsăm Ce s-a apăsat? butonul ăsta. Nu. Stai că m-am blocat. Am evadat! Stai, iarăși? Spune că nu ne ia de la început. Am evadat. Butonul flor 2. Am intrat pe flor 2-ul. Da! Așteaptă-mă. Ce tare! Bă, am intrat pe flor 2. Oh my god. Așteaptă-mă. L-am găsit. Așteaptă-mă! Dar intră! Unde ești? Hai, mă, n-ai. Oricum, dacă se închide, e imediat. Ok, suntem la flor 2. Ce citare? Cred că zic să 4 floruri. Pisica mea, pisica zic să 6 floruri. Păi, caută. Oh my god, n-am văzut. Nu am văzut. Sporul. Da, cred că acum ne dă altă culoare butonul. Cred că la flor... Uite, cred că este în vârful la ăsta. Nu. Nu? Caută și în alte vârfuri. Oare aici? Nu. Caută acum printre cutii. Văd că prin alte vârfuri nu este. Unde l-au pus, naiba? Cred că l-au pus pe la un copac ceva. Doamnelor și domnilor, să ne... Oh my god. Și mes de 24 de minute. Acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut și noi ieșim. Pa, pa!